Bine ați venit, dragilor, din Zodia Rac, oriunde ați afla în această lume. Sunt încântată ca de fiecare dată să fim din nou împreună la o nouă lectură, de data aceasta o lectură atemporală, fără limită de timp. Ce înseamnă asta? Că e valabilă din momentul în care voi o vizionați sau în momentul în care vă apare în viața voastră, înseamnă că are un mesaj important care trebuie să ajungă la voi. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau ascendentul în Zodia Rac, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, vă aduc aminte, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Cum, desigur, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți de fiecare dată, la fiecare lectură alături de mine și care mă susțineți prin intermediul like-urilor, comentariilor frumoase, gândurilor voastre bune și gesturilor voastre de apreciere, așa că mii de mulțumiri tuturor. Cei care vă aflați pentru prima dată aici pe canal, vă urez încă o dată bun venit și dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați să vă abonați. În felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și acum, dragii mei dragi, haideți să vedem cam care este indiciu pentru lectura de astăzi. Vreau să spun încă de la început, în lecturile mele atemporale, las cărțile să vorbească. Le las să vedem pe ce domeniu vor să-mi spună o anumită situație sau starea, poate generală, o stare mentală, conflictuală. Vedem ce poveste ne aduce astăzi tarotul. Și avem așa, fereastra viselor. Descoperi misterele care sunt ascunse în vise. Interesant. Aș spune că putem vorbi de o situație în care întrezărești ceva important pentru voi, pentru tine, cel care te regăsești. Este, cum să spun eu, ceva important, dar ceva care îți va clarifica posibil anumite aspecte ale vieții, sau începi să primești niște răspunsuri la ceva ce te frământă, la ceva ce poate de o bună bucată de vreme nu ai găsit răspuns. Cumva aceste răspunsuri încep să vină. Și haideți să vedem ce ne deslușește tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Rac în următoarea perioadă de când voi urmăriți această lectură. Ce este important de știut pentru dragii mei din Rac în următoarea perioadă. Să vedem ce este important de știut pentru dragii mei din Rac în următoarea perioadă. Să vedem. Un rege de spade, un rege de bâte, o regină de monede. Dragilor, dragi, sunt mai multe energii. Sunt mai multe energii. Și aici vom pune elementul surpriză. Foarte interesant. Deci avem foarte multe energii. Probabil că situația cu care voi vă confruntați este una care are legătură cu mai multe persoane. Este ceva important, într-adevăr, dar în același timp aș spune că poate fi legat și de muncă,
poate fi legat în egală măsură și de bani sau mai poate fi legat și de ceva autoritate. Dragii mei, cred că este o lectură pe care voi o puteți adapta pe mai multe situații care vă frământă din, nu știu, diferite domenii. De ce? Pentru că interesant este că oracolul, da, energia voastră, energia generală, ne vorbește foarte mult de mesaje subtile, da? Pe când tarotul îmi arată ceva foarte rațional și foarte populat, după cum bine vedem, de personaje. Așa că parcă suntem între două lumi, ca să spun așa. La suprafață vorbim de oameni, de decizii, de poziții, de autoritate, dar totuși în profunzime se pare că intuiția voastră spune că există ceva mai mult decât ceea ce se vede. Aș mai spune că atât cei doi regi cât și împăratul sunt energii foarte masculine, foarte dominante. Singura energie receptivă este această regină, mai feminină, cu energie feminină. Așa că e o situație în care mai multe persoane cumva încearcă să conducă, să decidă sau poate chiar, nu știu, să-și impună punctul de vedere, iar voi trebuie să înțelegeți de fapt ce se află în spatele aparențelor. Acum, haideți să și clarificăm un pic, să vedem. Clarificăm, te rog, regele de spade. Clarificăm regele de bâte. Clarificăm regele de bâte. Clarificăm regina de monede. Clarificăm optul de cupe. Clarificăm pajul de spade. Să fie o lectură interesantă. Clarificăm împăratul. Și clarificăm elementul surpriză. Foarte, foarte multe. Mai încercăm. Clarificăm elementul surpriză. Nu e de mirare. Voi aveți oricum o intuiție foarte bună. Bun, haideți să vedem vis-a-vis de ce se întâmplă sau care este ce domină. Avem aici un rege de spade. Alături se clarifică cu un 4 de monede, lumea, și un 6 de bâte. Dragilor, tema dominantă ține în mare parte ori de o proprietate, casă, la distanță, ori de încheierea unei situații, poate birocratice, pentru o stabilitate bănească. De asemenea, am mai putea vorbi de o decizie matură, dat fiind că avem regele de spade, bine calculată, care cumva să conducă spre finalizarea cu succes a unui obiectiv important. E ca și cum, mai ales voi, dacă aveți, de exemplu, vreun ascendent în zodie de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător, nu mai acționați impulsivi, analizați, vă păstrați avantajul și vă apropiați de o victorie. În afară de faptul că putem vorbi de o finalizare, vorbim în mod special
despre o situație care a avansat destul de mult și se apropie de un punct important. Voi simțiți de ceva vreme acest lucru, că se apropie un deznodământ, că începeți să înțelegeți care este miza adevărată a unei situații. Dacă ne ducem la cea de-a doua poziție și să vedem care este cauza, care este, să zicem, miza acestor lucruri sau ce poate influența această situație, avem un rege de bâte. Avem care se clarifică cu arcanul major carul, care vă și reprezintă pe voi, și cu un 4 de bâte. Motivul pentru care s-a ajuns la această situație este chiar un personaj, o energie care conduce activ, cineva masculin, care împinge situația spre a se stabiliza, spre un rezultat concret. Asta îmi spune, așa în dinamica lecturii, că este cineva care ia inițiativă, posibil o zodie de foc, berbec, leu, săgetător, dar fiindcă se repetă încă o dată berbecul aici, tind să cred că ar fi berbec, dar nu este obligatoriu. Dar este o energie care ia inițiativă, care vrea să controleze. Puteți fi, de exemplu, dacă nu v-ați regăsit în acest rege de spade, de exemplu, voi puteți să aveți vreun ascendent în zodii de foc, da? Și ați luat o decizie rapidă. Vreți o victorie, vreți să mergeți până la capăt. Există un final de etapă stabil prin acest 4 de bâte. Adică nu e doar că voi influențați, voi acționați în mod direct. Voi sunteți motorul, să spunem așa, al situației. Dacă nu sunteți voi, atunci, cum am mai spus, există o persoană, o energie dominantă care împinge lucrurile spre o finalizare stabilă și care de moment nu are legătură foarte mare cu emoția, da? Este foarte, foarte pragmatic. Mergând mai departe, ce se formează? Și avem o regină de monede, zodii de pământ de data aceasta, Taur, Fecioară sau Capricorn și un 5 de cupe. Tind să cred că această energie în următoarea perioadă ori va cunoaște un sentiment de pierdere, așa că această regină de monede aș vedea ca o energie care pe viitor, în viitorul apropiat, în timp ce la voi situația se stabilizează, se structurează mult mai bine, cineva își dă seama că nu este complet satisfăcut sau se uită prea mult la ceea ce îi lipsește și nu la ce poate construi, ca să spunem așa. Dacă poate unii dintre voi vă regăsiți, spun și acum, aveți un ascendent în zodii de pământ de data aceasta, Taur, Fecioară, Capricorn, atunci pentru voi, dragilor, e ca și cum s-ar naște o tensiune emoțională între a avea ceva stabil, dar, din păcate, cu puțină satisfacție interioară, internă. E ca și cum ai zice, merge bine pe un domeniu al vieții, reușesc să stabilizez lucrurile, dar parcă cealaltă parte a vieții rămâne un pic în disgrație, să spunem așa. Asta în cazul în care sunteți voi. Mergem mai departe și ce avem la ce nu se exprimă liber. Și avem un paj de monede. Dragilor, voi țineți în interiorul vostru și nu scoateți la suprafață dorința voastră de a lăsa în urmă ceva. Există cu pajul de monede ideea asta de a vrea să te dezvolți, de a vrea pur și simplu să părăsești o anumită situație, poate sau o anumită colaborare sau o anumită relație, în ideea de a progresa. E ca și cum
cum să spun eu, se pune foarte, foarte mult accent, mai ales pe Uranus. Uranus este planeta care de multe ori ne împinge să avem acel curaj nebunesc să părăsim cuibul părintesc, să mergem în zone total necunoscute și să încercăm, cum se spune, să ne luăm zborul. Această energie există în interiorul vostru, posibil că nu ați scos-o deloc sau îndeajuns la suprafață, iar lucrul ăsta poate să vă aducă un blocaj. Sau e posibil ca voi să nu puneți în valoare, să nu gândiți că este important ceea ce voi vă doriți. Că vă doriți poate, nu știu, să vă terminați școala, să vă terminați o facultate, o universitate, să începeți un curs de nu știu ce, de perfecționare, sau că vreți să, cum să spun eu, să învățați o altă meserie, de exemplu, da? Să vă îmbogățiți, ca să spunem așa, experiența, cunoașterea. Și acest 8 de cupe e un sentiment de vreau să las în urmă, vreau să renunț, vreau să mă detașez. Și probabil că de multe ori v-ați cufundat într-o călătorie interioară. Ați făcut ceea ce puteați să faceți real, ați făcut decât mental. Poate și din teama de necunoscut până la urmă. Și dacă plec, ce fac? Mai departe, unde este nevoie de o clarificare, de o lămurire sau ce trebuie scos la lumină? Și avem un paj de spade, o informație la care voi va trebui să fiți atenți, cu predilecție, curiozitatea. Curiozitatea vă poate ajuta extraordinar de mult, mai ales că, cel puțin din punct de vedere emotiv, de satisfacere, Dumnezeu, am avut dreptate. De ce? Pajul de spade este pajul care arată curiozitate, arată inițiativă, arată, cum să spun eu, chiar dacă apare aparent impulsiv sau arată o lipsă de maturitate, dar faptul că ești doritor să explorezi, să înveți, să fii curios, să afli informații, la voi este nevoie de a afla o informație, așa cum bine am văzut din energia generală. Este nevoie pentru că asta vă ajută să ajungeți la acest 9 de cupe, la această satisfacție emoțională, la această stare de împlinire, de recunoștință, de ce nu, și chiar de bucurie. Situația voastră în următoarea perioadă se pare că se îndreaptă alături de Împărat și Zodia Berbec, desigur. Foarte curios, un arcan major care se clarifică cu un alt arcan major, de data aceasta cu Marea Preoteasă, care trebuie să vă spun că în mare parte vă poate reprezenta pe voi. De ce? Pentru că Marea Preoteasă este guvernată de către lună. Împăratul reprezintă autoritatea. Împăratul poate reprezenta pe cineva cu putere, pe cineva cu putere de decizie. Pe de altă parte, faptul că se clarifică cu Marea Preoteasă, asta îmi spune că situația voastră va merge către a se stabiliza, cel puțin extern, dar cu o foarte mare încărcătură internă, nerostită, mai mult intuitivă. E ca și cum ai spune, pe exterior lucrurile se așează, dar în interiorul vostru rămân lucruri necomunicate sau încă în proces. Foarte important, aș spune în această lectură, este că există control, există structură, dar ce este cel mai important, că nu totul se va spune sau arăta. Chiar dacă situația se așează într-o manieră, să zicem așa, destul de echilibrată, destul de bună, totuși nu ceva
rămâne în interiorul vostru care, sau cel puțin acolo, încă mai rămâne ceva de rezolvat. Nu e neapărat o direcție de haos, ci mai mult de control din exterior, un proces interior ascuns pe care voi îl țineți, decizii luate mai mult în tăcere decât discutate foarte deschis. E ca și cum ai zice, situația se îndreaptă așa către o formă stabilă, controlată, dar foarte multe lucruri importante se vor petrece în culise, în voi, și care nu sunt total exprimate. Sper că m-am făcut înțeleasă. Sunt foarte mulți oameni, influențe, aș spune, și decizii, structură, dar și foarte mult subtext, substrat, care nu este vizibil încă, pe care voi cumva intuitiv îl simțiți și poate chiar este foarte greu de explicat. Elementul surpriză este un 9 de monede, clarificat cu un 6 de monede, dragii mei dragi. Se pare că la voi există și o nuanță karmică. 9 de monede îmi vorbește într-adevăr de realizări și în special, dat fiind că suntem la lecturi atemporale și lăsăm cărțile să se desfășoare în largul lor, aș spune că voi, elementul surpriză, ca să spunem așa, care nu se vede clar din toată această lectură și care poate aduce o schimbare de direcție, de ritm, poate apărea o întorsătură. Voi puteți deveni independenți în ceva, puteți obține o satisfacție personală și o anumită autonomie. Nu se întâmplă aleatoriu, se întâmplă karmic. 6 de monede este renumita carte care are această influență karmică. Nu știu de ce am senzația că am ceva pe mâini, să nu ziceți, nu știu dacă se vede, mă tot caut. Bun, închid paranteza. Deci voi veți avea lucrurile se vor schimba, ca să spunem așa, în mare parte pe partea financiară, care voi în sfârșit veți obține o anumită independență financiară, posibil că anumite situații în care voi ați fi investit ceva bănuți, energie, e posibil să vă aducă ceva bun și să aveți în sfârșit capacitatea să vă bucurați de ceea ce voi ați construit singurei, să ajungeți la acel nivel de stabilitate în care în sfârșit să culegi și tu roadele muncii tale. 6 de monede, așa cum am mai spus, ne vorbește de o recunoaștere, este adevărat, temporară, pentru că și această realizare este temporară, nu este pe perioadă lungă, dar are cum să spunem, o energie karmică. Ceva trebuia să se întâmple, roata trebuia să se învârtă și să ajungă și la voi și voi să culegeți ceea ce ați semănat cu ceva timp în urmă. Să primiți acel sprijin extern pentru ca voi să obțineți această independență. O lectură, să știți, deloc ușoară, cu implicații multe de energie, o implicare a multor energii de putere. Trebuie să vă spun că în toată această lectură e ca și cum voi, e ca o poveste pe care o spune mentalitatea racului. Pentru că voi, în afară de carul care apăreți în, cum să spun eu, în substrat, să spunem așa, da, în clarificări, ca și cărți principale am toate zodiile, mai puțin zodiile de apă. Haideți să vedem ce mesaj inspirațional, botanic am pentru voi, dragii mei. Oh, ce frumos! Avem crinul roșu. Avem chiar 3. 3 avem. Haideți să le punem așa. Și avem crinul roșu. Determinare și o realizare creativă.
care ne spune în felul următor: nu poți consuma creativitatea. Cu cât folosești mai multă, cu atât mai multă vei avea. Asta a spus-o Maya Angelou. Sper că am pronunțat bine. Ce îmi spune asta? Că nu renunțați în a fi creativi. Nu renunțați în visele voastre. Pentru că prin energia pe care o are racul, în general o energie de apă și în general cam toate energiile de apă au acest factor foarte bine dezvoltat, intuitiv, creativ, artistic. Nu renunțați. A fi creativ, exact cum bine spune această doamnă, cred, chiar dacă sunt fraze inspiraționale, da, aduc așa o undă filozofică, de fapt asta încearcă să spună că creativitatea nu se termină. Cu cât o dezvolți, cu atât ea vine mai multă și chiar te poate ajuta. Mai avem, desigur, Laleaua, prietenie și mulțumire. Adu mulțumire oamenilor care te fac fericit. Ei sunt acei grădinari fermecați care face ca sufletele noastre să înflorească. A spus-o Marcel Proust. Deci, dragilor, este relativ simplă această frază, dar este foarte pătrunzătoare. De ce? Pentru că, și aici chiar pot să mă dau exemplu pe mine. Am avut la un moment dat, fac o mică paranteză, sper să nu vă supere, la un moment dat de-a lungul vieții mele, dat fiind situația pe care eu o traversam în acel moment, efectiv toată lumea nu mai existau prieteni. Când nu mai ai bani, când nu mai ai posibilități, prietenii dispar și m-am trezit singură, decât eu și copiii mei. Și în acel moment, singurele persoane cărora le-a păsat de mine a fost o pereche de fini pe care eu i-am cununat, le-am botezat copilașii la un moment dat și lor le mulțumesc și în ziua de astăzi. Au fost acolo când mie mi-a fost greu și nu mi-e nici rușine și chiar o spun cu tot sufletul, le mulțumesc, sunt copiii mei spirituali, dar pentru mine sunt ca și copiii mei pentru că mi-au întins o mână de ajutor atunci când aveam cea mai mare nevoie. Dacă voi aveți acest gen de persoane lângă voi, prețuiții, așa cum bine spune Marcel Proust, sunt acei minunați grădinari care ne fac ca sufletele să ne înflorească, să prindă optimism. Mai avem de asemenea și trandafirul roșu, secrete ascunse. 3 lucruri nu pot fi pe o perioadă lungă ascunse: soarele, luna și adevărul. Acest lucru l-a spus Buddha. Interesant, nu? Și haideți să le luăm pe rând. Adevărul iese la suprafață inevitabil, chiar dacă este ascuns sau amânat. La fel ca și soarele, nu poate rămâne acoperit permanent. După noapte vine zi. Luna întotdeauna va reveni ciclic. Da, când avem lună în creștere, lună plină, lună în descreștere. După care iară își continuă procesul. Iar desigur, cum am mai spus încă o dată, cred că cel mai important este adevărul, pentru că el, indiferent cât timp îi va lua, tot va ieși la iveală. O interesantă lectură, trebuie să vă mărturisesc, foarte intensă. Eu sper că dacă v-ați regăsit, poate v-a ajutat. Vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine, iar până la următoarea noastră reîntâlnire la lecturile săptămânale, încă o dată mă bucur că v-am avut alături și nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și să lăsați ca
ca pacea, credința, lumina și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.